Universitatea de Vest Vasile Goldiș din Arad, reprezentată prin rectorul fondator, profesorul universitar dr. Aurel Ardelean, colaborează cu un club sportiv din Stockholm, Suedia, în baza unui protocol de colaborare privind promovarea floorball-ului sau hockey-ului de sală la nivelul municipiului și județului Arad. În proiect urmează să fie implicați studenți și cadre didactice din cadrul Departamentului de Educație Fizică și Sport al Universității. De altfel, sala polivalentă din Arad a avut loc astăzi un meci demonstrativ. This social project has two aspects. Conceptul nostru social are două părți importante, în primul rând cea referitoare la sport și cea de-a doua, cea de socializare, de a aduce împreună oamenilor din diferite părți ale Europei. Profesorul universitar dr. Aurel Ardelean, președintele UVVG Arad, a precizat că cele două organizații vor avea acțiuni comune pentru promovarea floorball-ului la nivelul elevilor din ciclul primar și gimnazial de învățământ din municipiul Arad și județul Arad, printr-un parteneriat cu Inspectoratul Școlar al județului Arad. Vor fi organizate acțiuni sportive de inițiere în floorball, organizarea de competiții sportive de floorball la nivel școlar și universitar în anul școlar și universitar 2012-2013. De altfel, vor avea loc competiții sportive de floorball între Universitatea de Vest Vasile Goldiș din Arad și TABI AS Inebandy din TABI, atât în România cât și în Suedia, pe bază de reciprocitate. We are very proud to be here. Suntem deosebit de onorat să ne aflăm astăzi la Arad, la Universitatea de Vest Vasile Goldiș, și totodată suntem încântați și ne onorează faptul că am semnat acest acord de colaborare, care sperăm noi este doar începutul unui parteneriat ce va fi extins în viitorul apropiat și pe alte domenii în afară de cel al sportului. Urmează să fie organizate în perioada următoare cursuri de perfecționare a cadrelor didactice, studenți, profesori de sport, antrenori și cursuri speciale pentru arbitraj.